bateria-i moale și eu n-am răbdare. Motoarele, bateria-i moale și e jale mare. Așa, așa, freacă-mă cu nervi. Chel tu chel, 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 chel. Hai cărto talentos. Chel tu chel, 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 chel. Tutto sound so dangerous. Bate tobele, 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 tobele. Pagă per puție, se puție, fetele suge jos. E prea bine, pe acolo s-o răbos. Poziție de dans urmează show paranormal. Nu, pe nimeni nu vreau să văd că dansează normal. Și tunate și din alea cu gust natural. Ca la Rio vrea orgie, ca la carnaval. Mișcă, mișcă, mișcă din pas. Uite cum, minim 3 minute după ceas. Mami, with your sexy ass. Mi-ai dat viața peste cap de la primul